Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Bogdan și astăzi vom găti o rețetă tradițională italiană, paste amatriciana, aceasta fiind o rețetă ușor de realizat și foarte gustoasă. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 200 g pene rigate, o ceapă medie, o linguriță ulei, 250 de g Kaiser afumat, 400 g pulpă roșii, 250 ml apă, sare, piper, parmezan. Începem prin a tăia ceapa cu bulețe. Îndepărtăm șoriciul de pe Kaiser și îl tăiem în fâșii de aproximativ 5 mm. Punem tigaia pe foc și adăugăm o linguriță de ulei și ceapa tăiată, pe care o călim timp de 2-3 minute. Adăugăm Kaiserul și acoperim cu un capac ca acesta să nu se prăjească și să se înnăbușe. Lăsăm aproximativ 5 minute până se topește și capătă o culoare mai albă. Adăugăm 400 g pulpă de roșii și un pahar de apă. Punem capacul și dăm focul la mare până începe să fiarbă. Când a început să fiarbă, dăm focul la mic și amestecăm din când în când până ce compoziția devine mai densă, timp de 25-30 de minute. După ce sosul a fiert, adăugăm sare și piper după gust și mai lăsăm la fiert 2 minute și sosul este gata. Nu uitați, apăsați butonul de abonare pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Punem 1 litru de apă la fiert, iar în momentul în care dă în clocot, adăugăm pastele și amestecăm din când în când ca acestea să nu se lipească. Lăsăm la fiert aproximativ 10 minute sau conform instrucțiunilor de pe ambalaj. Scoatem și scurgem pastele, după care le punem într-un bol. Adăugăm sosul și amestecăm. La final mai adăugăm parmezan. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și să apăsați butonul de like pentru a ne susține realizarea mai multor rețete.